Că mama tot te învață una alta, băi, să fii curios, să întrebi. După ce scapi de mama, de-abia aștepta. Acum nu mai am nevoie să mai întreb, că nu mai e mama să mă bat la cap. Că dacă mă uit la tata îmi spunea clar. Ce faci, bă? Sunt curios. Ce ești, măta? Și tata a pus la toate discuții, adică nu mai e nevoie de niciun fel de discuții. Din cauza asta e bine să știi de la început că în momentul în care te-ai căsătorit, atitudinea ta trebuie să fie rapid de tolomac. De ca femeia la serviciu, când a venit la serviciu, a zis: eu am stat mai puțin la serviciu, că noi bărbații nu rezistăm tot programul, venim mai devreme acasă, ăsta e adevăr. Femeia rezistă pentru că vrea să fie promovată, să fie! Și ea zice: măi, a ce miroase aici? Să întrebi un bărbat a ce miroase noi care nu avem miros? Doar ciorapii au, dar noi nu avem. Nu miroase nimic, păsărică. Cum să nu miroase? Că miroase urât. A ce miroase? Măi, tu ai dus gunoiul? Gunoiul trebuie dus? Ți l-am lăsat înainte să plec la serviciu, ți-am lăsat într-un sac mare lângă ușă. Am crezut că ai nevoie, l-am dus în dormitor. Și atunci zice: îl duc eu, nu ești bun de nimic. S-a terminat cu căratul gunoiului. Ea mai are chestia asta, zice: ai dat cu aspiratorul? Anul trecut. Ai scos rufele de mașină de spălat? Tu acolo le ții? Și a zice: vai de mine, n-am nicio încredere în tine, o să fac eu până la urmă, lasă-mă în pace, le fac eu. Păi de știi ce enervezi dacă le faci tu? Ce te mai enervezi? Calmează-te, tu le faci, stai liniștită. Femeia este curioasă să știe despre ce se întâmplă în jur. E clar că e curioasă să știe ce se întâmplă în jur din moment ce noi bărbați, statistic vorbind, avem în bagajul nostru un vocabular de 8.000 de cuvinte pe zi. Atât avem noi bărbați, în care putem să-l folosim. 8.000. Mult, hein? Mult. Adevărat. Cam mult. 8.000. Femeia are 20.000. Dacă nu-i nervoasă. Dacă e nervoasă, adaugă niște zerouri. Atât, nu mai mult. Adică... Când venim de la serviciu, femeia pune de mâncare. Că femeia asta vrea. Adică să fie, știi, să fie atentă peste tot. De ce crezi că nu-ți speli tu și spală ea? Ca să știe ea tot. Adică e spălat. Bun. Ai mâncat. Eu ți-am făcut de mâncare. Deci e clar. Adică totul se desfășoară sub supravegherea ei. Clar. Adică da, e atentă, e supraveghetoare, totul e acolo. Nu, ești terminat, adică habar n-ai nimic, crede-mă, nu, noi băbații chiar nu știm unde sunt ciorapii aia, vezi că sunt acolo, adică ea știe tot, absolut, cămașa unii, cămașa este acolo, bă, dar nimic nu știe asta, vorbește cu altă prietenă de ei, spune: nici al meu, nimic, e jale. Ori fi rude, nu știu, dar văd că... Și atunci când noi bărbați venim de la serviciu, ea ne pune de mâncare și femeia e curioasă, să știe cum a fost ziua aia, întreabă: cum a fost? Unde? La serviciu, cum a fost? Spune cum a fost la serviciu. Zi-mă cum a fost. Bine. Și atât. Și ea se supără. Aoleu, nu mă bag în seamă, mă sfidează. Ia uite, își bate joc de mine. Nu vrea să vorbească cu mine deloc. Stați să ne înțelegem. Deci noi am spus bine, care înseamnă ultimul cuvânt din cele 8.000. După care corpul e programat la somn. S-a terminat cuvântul, gata, motorașul se aude la culcare, da? N-ai văzut că femeia spune: vai de mine, băi, dar nici n-ai pus capul pe pernă și ai adormit, cum așa? Că femeile nu dorm. De ce? Că somnul lor are ciudă pe somnul nostru, știi? Adică... Dar ceea ce este extra de interesant, este interesant că femeile când vin de la serviciu sunt tot curioase. Că de aia s-au căsătorit. Și adică femeia nu se căsătorește cu un bărbat așa de dragă de a se căsători cu el. Nu, are nevoie de cineva care să o asculte. O altă femeie ar fi un chin pentru ea. Dar un bărbat este ceva, când înveți să taci. Adică, știi cum? Nu că ții minte ce spunea. Nu. După aceea, din când în când trebuie să mai fii și atent. Că nu poți nici să nu fii atent. Că...
Are cameră spion, se uită la tine. Și atunci ea vine de la serviciu și tot ea îți spune să mănânci. Întreabă-mă. Ce să te întreb? Cum a fost? Unde? Întreabă cum a fost la serviciu, măi. Întreabă că mă enervezi. Tu n-ai fost azi la treabă? Mă întreabă cum a fost la serviciu, că mă enervezi. Și atunci trebuie să-i răspunzi. Cum a fost la serviciu? Așa, bine că m-ai întrebat. Fii atent aici ca să povestesc, ca să pot să spun despre ce a fost. Ne simți de aia de acolo, că de la final și care nu-mi place. Ai văzut cum ai provocat-o să vorbească? Ea este numai vorbă. Nu mai vorbă. Limbajul femeii este undeva în gură, sub formă de sferă. Înăuntru sunt consoanele și pielița sferei vocalele. Saliva e umezitorul. Și ea când mișcă, femeia este în stare să scoată o mulțime de cuvinte care n-au niciun sens, dar nu contează treaba asta, dar le scoate să așeze, știi? Până la urmă sunt propoziții, tu habar n-ai, că nu-ți dai seama. De-aia le vorbește. Din cauza asta nu-i bine să te ceri cu ea, pentru că n-ai spor. Ea nici măcar le spune pe toate, dar încă n-a gândit nimic. Stai să vezi când gândește. Pe când noi gândim mereu și nu înțelegem nimic. Asta e chestia, știi? Că primul cuvânt care iese din gură ei n-are niciun sens și atunci restul nu mai are niciun sens. Nu mai suntem atenți și atunci zice: ce faci, băi, nesimțitule? Cu mine vorbeai?